era deja în stop, nu știm nimica niciodată. Și un clifrat. Tu îți faci droguri? Faceți loc, vă rog. Dacă avem puls. Avem puls? Opa! Stai! Așa înseamnă că facem absolut tot ce se poate. A căzut aici în mijlocul străzii. Amețiți și vă vine rău? Hai, masaj. Ediția de astăzi a luat sfârșit, nu însă și misiunile SMURD. Ei sunt întotdeauna acolo, unde cineva are nevoie de ajutor. Puteți fi chiar dumneavoastră cei care sunați la 112 și chemați ambulanța SMURD. Așa că mai fac un apel. Dacă sunteți pe stradă și auziți sirena ambulanței, dați-vă la o parte. Cineva poate muri din cauza indiferenței dumneavoastră. Câte cazuri ați avut astăzi? Astăzi au fost 4. Meseria asta se poate avea o familie datorită programului, din cauza programului? Depinde de înțelegerea familiei. Nu vă întâmpinați probleme de obicei cu traficul, oameni care nu vă înțeleg, care nu aud sirena, mai sunt și acum aceste probleme? Sunt. Probabil că sunt mai puține decât acum 2 ani, să zice. Sunt mai înțelegători. Această emisiune se bazează pe interpretarea critică a unor situații reale. Personajele și întâmplările sunt fictive.